motive care fac din acest eveniment din acest proiect un eveniment expozițional special pentru noi. Încep doar prin a vă spune că marea majoritate a lucrărilor dispuse în proiectul expozițional Maestri Artei Moderne Românești sunt scoase la public pentru prima sau poate a doua oară în ultimele 4 decenii. Toate reprezintă piese din colecțiile muzeului nostru. O parte din ele sunt achiziții recente. Doamnelor și domnilor, această expoziție vrea și să aducă în fața noastră, în fața publicului, o parte din colecțiile noastre, dar și să ofere înspre un orizont chiar cu valențe educative, să nu ne fie jenă sau să nu avem prudență în a folosi și în a gândi acest orizont educațional, elite ale performanței artistice românești moderne. Doamnelor și domnilor, îngăduiți-mi să îi dau cuvântul prietenei și distinsei noastre colege, majora doctorand Valentina Iancu, să ne spună gândurile sale mai puțin parcimonios decât neamenințat. Să rămână aveți cuvânt. Bună ziua, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Bună ziua tuturor, mă bucur să vă găsesc și să vă cunosc. Este a doua oară când în Baia Mare, într-adevăr, prima dată când vă în această formulă, am fost încântată să descop de mersul domnului Alexa de a valorifica patrimoniul faimărean în context românesc, în contextul larg și în contextul mai larg al artei moderne în general. Este un demers susținut, o muncă de mulți ani care se vede și vă doresc să aveți rezultatele pe care le estimați. Mult succes! Noi vă ținem buni și suntem alături de dumneavoastră. Iar în ceea ce privește expoziția, ne-am fost invitați cea pe care o vedeți în jurul dumneavoastră. Expoziția continuă expunerea permanentă a muzeului, pe care bănuiesc că o cunoașteți cu toții mult înaintea mea. Și urmărește exact aceeași teză pe care domnul Alexa lucrează să o demonstreze, și anume valorificarea artiștilor băimăreni în contextul artei românești, în contextul artei bucureștene, deoarece unii susțin că ar fi o ruptură între ceea ce se întâmpla în București, Cluj sau alte zone ale țării și ceea ce se întâmpla aici, dar între muzeu, precum și această expoziție, demonstrează exact contrariul. Adică avem artiști legali și valori peste tot. Cam asta ar vrea să vă spun, vreau să vă mulțumesc foarte mult, asta una la mână și a doua la mână, nu pot să spun că sunt un vorbitor excepțional, prin material am scris. I-am explicat domnului Alexa, dar n-am vrut sub nicio formă să accepte. Pentru invitație, vă mulțumesc și pentru faptul că mă simt bine de câte ori în Baia Mare. Că eu am tot vorbit ultima dată când am fost, repet doar un lucru. Cred că e în top 3 sau 5 muzee județene din țară. Atât ca expunere, cât și ca demers și nu în ultimul rând ca spațiu. S-au realizat enorm de multe lucruri aici, la capitolul renovare și redecorare muzeală. Despre expoziția a vorbit colega mea, o să spun și eu că a fost o surpriză, că am descoperit similarități pe care nu le bănuiam între picturi pe care până acum nimeni văzusem
unul lângă altul panotați. Rolul venirii mele la Baia Mare însă nu a fost. Ăsta a fost o discuție pe care am avut-o chiar dimineață cu domnul Alexa și cum am căzut de acord, îmi rămâne la onoarea să vă anunț că vom semna în curând un parteneriat cultural strategic între Complexul Muzeal Baia Mare și galeria pe care o reprezint în București, încercând astfel să ducem acolo, pe piața din București și de ce nu pe piața din Occident, o serie de artiști reprezentativi pentru Baia Mare actuală, nu pentru cea trecută, pentru cea de acum, ca să nu repetăm ceea ce s-a întâmplat în trecut. Așteptăm ca artiștii să moară, după care să ne dăm seama că au fost buni și că ar trebui să fie cunoscuți. Să încercăm să-i cunoaștem abia acum, la 10 de ani după ce nu mai sunt. Așa că noi, imediat după ce termină acest vernissaj, de ce ne apucăm de lucru, acordul de parteneriat deja este în redactare și sperăm ca începând până la septembrie chiar să vă invităm acolo. Vă mulțumesc mult!